No, dai încolo câtă gară, să vadă lumea ce golă e. Nu-i nimeni. Nimeni, frate, până tot Aradul. Așa mașini mai vezi. Da. Nu-i nimeni. Nimeni, frate, uite. Dai pe lume să vadă. Nimeni, frate, nici pe partea cu poșta, nici pe partea asta altă cu profi. Uite un om, atât. După 6 vânători am venit până aici. Hai că mai filmăm până la Podgoria. Aici, de la Cred că catedrală. aici, la magazinul ăsta. Aici trebuie să fie non-stop. Unde? Unde ne-am băgat, nu știu, pe partea asta, pe undeva. Nu are cum să fie non-stop aici. Hai numai încolo. Mai încolo, spre Băul Roșu. Da. Unde ne-am dus noi atunci seara de non-stop. Da. Nu acolo unde tomeream noi înainte. Pe Aici scările era alea pe partea, da. Ce biserică frumoasă. Uite, vezi catedrala de la Podgoria. Nimeni, frate. Deci așa era lume. Lacul, filmează lacul. Nimeni, frate. Acolo sunt 2 oameni, îi văd pe jos. În rest, mașini mai sunt. Nu pot să zici că chiar nu sunt, dar pe jos nu.